Nu se vede acolo. Am uitat. Să-mi va piciorul în ei. Hai, bă, stai. Nu, cum se văd. Mărine, omorât șerpiul. Bă, după ce să băgați în mâna în gură. Bă, dar cât sunt acei, mă? Ia numărați cât sunt acei. 6, mai e 6. Și câte ouă mai aveți? Atât. Așa toate ouăle? Dar mai e omorâtă picolo așa. Unul îi plece mărin capul, Da, papa. ca să supără. Teo, mărin. Hai, bă, mai aduceți aici. Bă, dar ăsta se mișcă de mine. Și câte doi. Au, să facem curele din ei. Da, mă. Îi ducem să-i vindem. Hai. De mine? O, pe Andrei, mă. Cu mișcarea ta. 7, 8. Bă, pusă mâna pe capul aia. Nu vreau cum faci ăla. Da, bă, ăsta-i prost. Stai, bă, de bă, Au venit mari ăștia. Nu. hai, bă, mai aduceți. De seară vreți să faci. Băi, cât aduc piatră? Păi? Mai pune. Bă, lasă. Oblea, lasă poza de grup. Hai, bă, lasă. Hai, bă. Îmi pune ce uite să-mi crește. Lasă-mi trebuie. Care de ce mai luăm până acum? Vă spune că le-au spus că dacă. Mai e că papa i-au pus. O să-l dracu cum trebuie să Da, bă. Da, dar e unul mare, mă. Câte mai e? Papa, dar duc-l pe cel mai mare acum. Ia-l, papa, vezi cel mai mare. Ia-o, vezi pe unde-l mare. Pură 12 de euro. Nu, aici sunt 3. Uite, baba, ăsta pleacă. Cât e ăla? Haide. Bă, când plecăm eu omorâm. Ăsta pleacă până mâine, să se pleacă. Uite, fraiere, pe santușule. Nu dă-l în până. De repede, Să nici că mă dă-l în până. nu pleacă. Hai, vezi, bă, dar uite, să se... Asta-i prezent. Bă, Cu papa ăsta e mare. Bă, 12 și cu 4. bă, vezi că la... 16. Mări de fițor matematică. 16 în câte ouă? În 14 ouă. Mamă, unde de la mare? Mamă, tripletul. Ăsta e cel mai mare, uite unde are cap. Dacă era ravă la ce am murat. Măta. 12. 12, 13. Adul și tău. 13 și la 14 ouă. a fost să alergăm toți, câte unul. 13 cu 4, 17 și cu... Unul făcut 3. Triplet făcut unul, mă. Numai 2 de câte 2. Într-un nou fură 2. Ce? Haide. Mamă! Dă-le-n coa! Asta e mult. Ce dracu-i mei? Nici doctor dacă Simona să face. Dar la unii se cimări capul. Cum îi Dar place? put, bă, puta usturoi, mă. Păi de ce măsuri el mai are cap? Bă, Îi mâncați capul, Mărine! la ăsta Miroase a pește. A? la ăsta și le și capul. E pește. Care n-are, mă, cap? Care 14 sunt n-are două cap? la aici. Are cap. Păi 10 mărine atunci. Pe bolovan. Uite cap. Oho, Uite, te uite uiți cap. de picioare. Fă-le mă o poză de grup, gata, atunci. Făcut antrenamentul până acum, mâine vedem puterea.